sâmbătă, 17 septembrie, în zona stadionului se desfășura competiția Vârfului Argeș la un viteză de anul acesta, noi, organizatorii, vrem să facem o dezvoltată. De fiecare am avut un număr foarte mare de participanți și un număr și de spectatori. După cum ați observat și dumneavoastră, încă automobilismul încă mai are susținători, dar de la an la an noi vrem să îmbunătățim acest fenomen. Vom avea mult mai multe surprize față de anul trecut. Vom avea piloții din cadrul campionatului național de drift, va avea o demonstrație la locatele traseului, aici la start și la sosire. Vor fi în jur de 4 piloți. Vom avea o demonstrație de karting și, nu în ultimul rând, ca o noutate, în cita sălii sporturilor, în fața va fi o expoziție în jur de vreo 30-40 de mașini, o expoziție cu mașini tunate. Am observat că majoritatea spectatorilor asta vor să vadă, mașini termice, mașini tunate, și ca atare le-am adus în Pitești din țară mașini bine pregătite, mașini în care sunt investiții foarte mulți bani. Vreau să precizez faptul că la această competiție înscrierile vor începe la ora 8, până la ora 10, la ora 10:15 se va închide traseul de la Giratoriul Războieni până la Capelă. Dar vreau să precizez faptul că breteaua care urcă dinspre Judecătorie spre Trivale va fi deschisă. Se va închide doar breteaua din stânga care urcă spre stadion. Deci nu se mai poate circula. Deci de la 10 și în sfert se închide atât și concurenților care vor să vină să ia parte la cursă, cât și celorlalți spectatorilor care vin cu mașinile. Traseul, vreau să vă spun câteva date tehnice ale traseului, are o lungime de 406 metri, cu o diferență de o suprafață de 200 de metri, suprafața de frânare, unde au posibilitatea să frâneze. Această competiție are girul Federației Române de Automobilism Sportiv, drept care dânsii ne-au trimis o echipă de arbitri de la colegiul din Câmpul Lung cu aparatura din dătoare, adică cu start de afișaj, cu cronometraj și celule și fotocelule de cronometru. Vreau să vă spun că vom avea o taxă, ca de fiecare dată, o taxă de participare. De atâția ani de zile de când facem liniuțele, cred că sunt vreo 8 ani sau 10 ani, nu am schimbat taxa. A rămas aceeași taxă de 75 de lei, toate că am avut câteva, între ghilimele, declarații de la cei la București că doar atât. Zic doar atât, așa rămâne. Pentru că trebuie să fie și o taxă de participare, pentru că noi am avut în taxa asta de participare, noi am făcut pe lângă premiile care se vor da, cupe, medalii, plachete și alte produse de la sponsorii care ne sprijină, am avut și premiere în bani, primele 3 locuri, 1, 2 și 3. Deci nimeni nu vrea să facă o afacere din așa ceva, deci banii se văd. Sunt foarte multe cheltuieli, începând cu premierea, începând cu materialele promoționale, începând cu ambulanță, cu absolut tot. Arbitraj, permisul de organizare, toate costă. Deci aceste competiții, clubul în parteneria cu Direcția Județeană pentru Sport, le facem nu să avem un beneficiu, le facem pentru că vor
să, și nu numai ei, și noi vrem să ridicăm fenomenul ăsta de liniuțe clandestine noaptea la stadion sau în alte locații și după câteva zeci de metri îi găsim într-o băldură sau într-un stău. Vor fi 10 clase de concurs. Inițial au fost 9, dar clasa de Logan am vrut să o facem separat, pentru că am avut câteva nerămâni de la posesori de Loganuri, pentru că nu putem să-i băgăm cu celelalte mașini mai puternice, cu toate că au aceeași capacitate, dar știm că oricum cine vine la aceste liniuțe nu vine cu o mașină de serie, sunt mașini foarte bine pregătite, sunt împinse, sunt bani investiții în ele și majoritatea dintre ei se cunosc. Deci a rămas ca mașinile Logan să aibă separate. Deci în total sunt 10 clase de concurs. Sper ca și spectatorii și concurenții să ia act de prezența oamenilor de ordine, să nu avem probleme cu că vom ieși, că sau un spectator trecând strada chiar în timpul manșei. Oricum vor fi, începând de la oameni de ordine, ai organizatorului, cu firmă de pază, jandarmerie, poliție locală, deci nu cred că vor fi, nici până acum nu ne-am înregistrat cu un eveniment, dar sperăm că și la etapa aceasta să nu avem neplăceri. Concursul se va desfășura prin 3 manșe de concurs, adică prima manșă vor avea prima dată cronometrări, verificarea traseului, recunoașteri și în funcție de câte mașini vor veni la start, atâtea manșe vom da drumul. Oricum, cel puțin 3 manșe vor fi. Dacă ne vom confrunta cu un număr foarte mare de participanți, atunci o să ne gândim și cu doamna Florea o să ne gândim să vedem cum organizăm aceste manșe. Ori facem 2 manșe de concurs, dar vedeți noastră, niciodată eu n-am fost adeptul că vine omul de la 400, dau un exemplu, de la 400 de kilometri sau 500, că am avut concurenți de la Botoșani, am avut de la Timișoara, am avut de la Vrancea, am avut de la Baia Mare, acum vin și de la Baia Mare și la Satul Mare. Să vină atâtea sute de kilometri și să dea o manșă, n-a scos timpul și l-am eliminat. Nu, le dăm posibilitatea la toată lumea să meargă cel puțin 3 manșe de concurs. Dar noi ne-am luat și o marjă ca și organizatoric să nu mai avem pauzele acelea moarte, deci parcul să meargă mult mai repede, să trimită mașinile la start. Pentru că ne-am confruntat, plecau de la mașini, a trebuit să le venea rândul și a trebuit să umblăm după ei, să-i rugăm să vină la mașini să ia startul. Întrebări, dacă aveți. Deocamdată, ce știu, sunt foarte mulți participanți. Din informațiile care le am, și care se ocupă cu promovarea competiției și cu cei care am vorbit, cel puțin 60 de participanți sunt acum. Dar știți foarte bine că majoritatea vin se înscriu din secretariat. Pentru că sunt mai mulți factori aici. Omul zice, dacă plouă sau dacă e pic, zice, nu mă mai duc. Dacă timpul este foarte frumos garantat, vor veni și spectatori și concurenți. Altă întrebare, domnul Niță? Deci, cu cele spuse,
Vă așteptăm la cele două competiții. Aveți timp să ajungeți și la una și la cealaltă, având în vedere că festivitatea de premiere la Memorial, sau mă rog, dimineața aveți timp să luați câteva cadre. Premiera la Memorialul Dorel Ștefănescu va fi la orele 14:30, hai 15, iar la noi în jur de ora 16:30. Da. După 16:30. În funcție de câți concurenți